Bine ai venit la Povești cu secrete, povestea Bibliei. Cu toții ne întrebăm cine a scris Biblia, unde au apărut primele texte, pentru cine au fost create și de ce au devenit importante. Ne întrebăm cum au fost păstrate, cum s-au schimbat și ce adevăruri ascund. Hai să descoperim împreună povestea Bibliei. Capitolul 1. Cine a scris Biblia? Să începem cu începutul. Biblia nu are un singur autor. Ea se formează în mai bine de 1000 de ani, prin contribuția mai multor oameni care trăiau în epoci diferite și în contexte diferite. Primele texte ale Vechiului Testament apar între secolul al XII-lea și secolul al X-lea înainte de Hristos, în regiunile Israel și Iudeea. Tradiția îi atribuie lui Moise primele 5 cărți, dar analiza limbajului și structura manuscriselor arată că aceste texte provin din surse multiple. Ele au fost copiate, completate și adaptate de mai multe generații de scribi. Profeții Isaia, Ieremia și Ezechiel contribuie în secolele al VIII-lea, al VII-lea și al VI-lea înainte de Hristos. Ei scriu în perioade tensionate, cu invazii, distrugeri și exiluri. Textele lor oferă explicații, avertismente și speranță pentru poporul Israel. Aceste scrieri se păstrează pentru că reflectau realitatea și credința comunității. Cărțile istorice și poetice ale Vechiului Testament se formează treptat. Unele provin din arhivele templelor, altele apar în curțile regilor sau în tradițiile populare. O parte se nasc din povești transmise oral, puse în scris abia după multe generații. Noul Testament este scris mult mai târziu. Primele texte apar la câteva zeci de ani după viața lui Isus. Scrisorile lui Pavel se redactează între anul 50 și anul 60 după Hristos și sunt adresate comunităților creștine din Roma, Corint și Efes. Evangheliile după Matei, Marcu, Luca și Ioan se redactează între sfârșitul secolului I și începutul secolului al II-lea. Ele organizează învățături, mărturii și episoade din viața lui Isus pentru credincioșii timpului. Biblia se conturează astfel ca o colecție de texte create de autori diferiți, unite în timp într-o singură carte. Capitolul 2, unde au fost scrise primele texte. Biblia nu se formează într-un singur loc. Textele apar în mai multe regiuni ale Orientului apropiat, în timpuri diferite. Vechiul Testament se dezvoltă în Israel și Iudeea. Acolo scribii lucrează în temple, în școli și în centre administrative. Ei scriu pe suluri din piele sau papirus, respectând reguli stricte de copiere. Orice greșeală putea modifica sensul textului, de aceea copierea era un proces atent și lent. În secolul al VI-lea înainte de Hristos, Ierusalimul este cucerit de Babilon. O parte din populație este deportată. Textele sacre ajung cu ei în exil. Acolo sunt reordonate, recopiate și păstrate cu grijă. Exilul devine un moment decisiv în formarea Bibliei, pentru că multe pasaje sunt clarificate sau completate în acei ani. După întoarcerea din exil, comunitățile reorganizează viața religioasă. Sulurile sacre sunt citite public, copiate din nou și integrate în cult. Astfel, textele devin mai accesibile și mai bine structurate. Noul Testament se scrie într-un spațiu mai larg. O parte a textelor se redactează în Palestina, altele apar în Siria, altele sunt scrise în Asia Mică sau în zone ale Imperiului Roman. Scrisorile lui Pavel circulă între orașe precum Roma, Corint, Filipi și Tesalonic. Comunitățile copiază scrisorile și le trimit mai departe, ceea ce duce la formarea mai multor versiuni locale. Biblia nu are un loc de naștere. Ea are o hartă întreagă, cu regiuni diferite care au contribuit la forma finală a textului. Capitolul 3. Pentru cine și de ce au fost scrise textele? Vechiul Testament este scris pentru poporul Israel. Textele explică originea poporului, legile comunității și relația cu Dumnezeu. Ele oferă identitate în perioade de stabilitate și speranță în perioade de criză.
Oamenii aveau nevoie să înțeleagă lumea în care trăiau, iar textele răspundeau acestor nevoi directe. Profeții scriu pentru un popor aflat sub presiunea războaielor și a exilului. Textele lor oferă explicații morale, direcții religioase și mesaje de încurajare. Ele devin importante pentru că poporul le recunoaște ca relevante pentru situația sa. Noul Testament este scris pentru primele comunități creștine. Credincioșii aveau întrebări despre viața lui Isus, despre învățăturile lui, despre modul în care trebuie să trăiască în societate. Evangheliile răspund acestor nevoi prin relatări clare. Scrisorile lui Pavel oferă reguli, sfaturi și clarificări pentru problemele de zi cu zi ale comunităților. Cu timpul, textele sunt traduse, copiate și interpretate în limbi diferite. Fiecare epocă citește Biblia în mod specific și găsește în ea sensuri adaptate propriilor întrebări. Tocmai de aceea Biblia rămâne relevantă. Concluzie: Biblia este rezultatul unui proces lung. A fost scrisă de oameni diferiți, în locuri diferite și în epoci diferite. A fost păstrată de comunități care au considerat textele esențiale pentru identitatea lor. A fost tradusă, adaptată și transmisă în multe limbi și culturi. Deși are origini vechi, Biblia continuă să influențeze lumea modernă pentru că atinge întrebări care nu dispar niciodată. Tu ce crezi că ascunde Biblia dincolo de paginile ei? Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.